plecați. Ce-ai dat? Și voi comenta pe timp. Mâine ăla e, ia? Bă, mănâncă-ți bă rulada, voilea, că nu-i genia, bă. Stric. Doi stricați în hexa. Mâine. Au. Nu zici că stai cam bine? A, mă, ghicea, hăi, n-auzi. Stai, mă, că dai peste balon. Stai, mă, bă! Învârte-l, că e rău acum. Ia mețală, bă. Mai tare, mă. Mai tare nu Bă, pot, că bă. nu am mețală. Și acum dai drumul, pințele. Gata, bă, dă-te jos, că ne ia ăștia de la Tesco, ne rup. Stricatule. Am dracu, bă, ne-am spus tu.